Vă salut! Sunt Șerban Eugen Savu și astăzi vom vorbi despre Crăciun, sărbătoarea bucuriei și a misterului uitat. Crăciunul este în esență o sărbătoare a bucuriei, a înțelegerii și a regăsirii unui sens mai profund al vieții. Este acel moment din an care promite pace sufletească, fericire împărtășită și un refugiu temporar de la tumultul existenței cotidiene. Și totuși, în agitația lumii moderne, acest sens adesea se pierde sub greutatea consumismului, a superficialității și a unei rutine care rare ori lasă loc reflexiei autentice. O sărbătoare acoperită de zgomotul lumii. La prima vedere, Crăciunul pare să fie despre luminițele din oraș, promoțiile din supermarketuri, coada infernală din trafic și zâmbetele mai mult sau mai puțin sincere ale vânzătorilor. Este despre agitația care ne cuprinde în încercarea de a bifa liste de cadouri, de a organiza mese festive perfecte și de a răspunde cu aceeași politețe aparentă unor prieteni sau parteneri mai degrabă preocupați de obligații sociale decât de legături autentice. Cu toate acestea, dincolo de iureșul prezentat al aparentului, simțim vag că mai este ceva greu de definit. O semnificație subtilă care ne scapă, dar pe care nu o putem ignora complet. Dacă cineva ne întreabă despre ce este Crăciunul, știm cum să răspundem. Rostim fără ezitare fraze despre spiritul sărbătorii, despre a fi mai buni și despre datoria de a ajuta pe cei mai puțin norocoși decât noi. Enumerăm darurile, masa îmbelșugată și atmosfera festivă, care, în mod paradoxal, sunt și criticate, dar și practicate. În același timp, încercăm să ne distanțăm de ceea ce numim consumism și totuși îl perpetuăm cu fiecare cărucior plin, cu fiecare cadou ambalat și cu fiecare clipă petrecută alergând prin magazine. Dar toate acestea nu reușesc să capteze întreaga imagine. În ciuda tuturor acțiunilor și simbolurilor exterioare, rămâne o întrebare importantă. Reflectăm cu adevărat la ceea ce înseamnă Crăciunul? Sau ne mulțumim cu un set de ritualuri superficiale, bifate rapid, care reduc sărbătoarea la un eveniment uman? Misterul Crăciunului, ceea ce nu putem explica. Pentru unii, Crăciunul este mai mult decât o simplă sărbătoare socială, este o poveste sfântă. Este vorba despre nașterea lui Iisus Hristos, despre Maria și Iosif, despre steaua călăuzitoare, magii cu darurile lor prețioase și îngerii care au vestit păstorilor venirea Mântuitorului. Această poveste însă nu mai pătrunde la fel de adânc în inimile oamenilor. Poate pentru că suntem prea ocupați, poate pentru că suntem tot mai înstrăinați de credință, poate pentru că trăim într-o lume guvernată de raționalitate și măsurători precise care nu mai lasă loc pentru mister. Nașterea lui Iisus Hristos, privită prin ochii unei lumi pragmatice și raționale, pare fie un paradox, fie un nonsens. Cum ar putea o fecioară necunoscută în lumea puternicilor vremii să nască pe Fiul lui Dumnezeu? Cum ar putea Dumnezeu, cel atot puternic și infinit, să ia chipul unui prunc neajutorat și să vină pe o lume, într-o iesle, într-un colț uitat al acesteia? Aceste întrebări sfidează tiparele noastre obișnuite de gândire, ne scot din confortul rațiunii și ne cer să acceptăm ceva ce pare imposibil. Dar exact aici se află esența Crăciunului, în dislocarea tiparelor, în miracolul care sfidează explicațiile. Este un moment care ne invită să depășim limitele intelectului nostru și să ne deschidem către mister, către credință, către o realitate care nu poate fi cuprinsă în legile fizicii sau ale logicii. Și poate tocmai de aceea, de multe ori, Crăciunul trece pe lângă noi fără să înțelegem sensul. Suntem orbiți de zgomotul lumii, de petreceri, de lumini, de liste de cadouri și pierdem glasul îngerilor, vestea nașterii Mântuitorului. Crăciunul între uman și divin. În superficialitatea noastră, reducem Crăciunul la ceea ce putem înțelege și gestiona. Să fim mai buni, mai generoși, să ajutăm pe cineva, să ne bucurăm de familie. Aceste lucruri nu sunt greșite, dar ele rămân doar o parte din poveste. Crăciunul nu este doar o invitație de a fi varianta noastră mai bună pentru câteva zile.
Este o chemare de a ne depăși pe noi înșine, de a ne întoarce către ceva mai mare decât propria noastră existență. Este o invitație la credință, la uimire, la acceptarea unui miracol care nu poate fi explicat, ci doar trăit. În limbaj uman, povestea nașterii lui Iisus Hristos pare imposibil. O fecioară care naște, îngeri care cântă, Dumnezeu devenit om într-un prunc. Și totuși, aceasta este inima Crăciunului. Este o poveste care copleșește mintea și deschide sufletul. Este o chemare la smerenie, la iubire, la recunoașterea faptului că viața înseamnă mai mult decât ceea ce putem vedea și înțelege. Să regăsim sărbătoarea. Poate că, în loc să căutăm doar belșugul de pe masă sau cadourile perfecte sub brad, ar trebui să ne întoarcem la tăcerea ieslei din Betleem. Poate că ar trebui să ascultăm mai atent acea poveste despre Maria, Iosif și pruncul Iisus, povestea unui miracol care a schimbat lumea. Să ascultăm glasul îngerilor care ne cheamă la pace, la bucurie și la recunoașterea unui mister care trece dincolo de ceea ce putem cuprinde cu mintea. Crăciunul este mai mult decât o dată fixă în calendar. Este o chemare la lumină, la iubire, la a ne lăsa surprinși de ceea ce nu putem explica. Și poate, dacă lăsăm deoparte zgomotul și agitația lumii moderne, vom descoperi că sărbătoarea Crăciunului încă trăiește în noi, ca o invitație la uimire și mai ales la credință. Sunt Șerban Eugen Savu și astăzi am vorbit despre Crăciun, sărbătoarea bucuriei și a misterului uitat.